Orange, Stranger. Glücklich zu sehen, je suis enchanté. Happy to see you, bleibe, reste, stay. Willkommen, bienvenue, welcome im Cabaret, au Cabaret, au Cabaret. Meine Damen und Herren, Mesdames et Messieurs, Ladies and Gentlemen, guten Abend, bonsoir, good evening, comment ça va? Do you feel good? I am your host und sage willkommen, bienvenue, welcome im Cabaret, au Cabaret, du Cabaret. Leave your troubles outside. So, life is disappointing. It's okay here, no? In here, life is beautiful. The girls, come on. Are beautiful, huh? Even the orchestra is beautiful! Ooh. Ooh. Și din aranța și cântul și dansul
Thank you.
Câmpul cu flori scăldat în culori, când rosmarii zâmbește-n soare, ca-n basmii se pare că-i dragostea ce parcă printre flori ar zbura. Spre surâsul ei mândreci eu și cuprins de dar îi cânt mereu. O, Rosmarie, ești dragă și-un vis frumos ne leagă. E visul ce se naște din iubire și zboară pe aripi de fericire. Te port mereu cu mine în gând, por frumusețea ta. Tu ești lumina clipelor senine, doar tu, Rosmarie. Iubitei mele, noapte bună, iar roua se adună în zorii de zi, se spele fața-n iar rosmarii. Iar ecoul duce vocea mea către ea.
care seară te voi privi dansând sub cerul cald de vară, șopind ala pe chin. Vei fi o columbină, iar eu un arlechin, ritm de mandolină, îți cânt al meu suspin. Vino și tu pe țărmul drag al țării mele, te voi păstra la pieptul meu numele, numele. Vino și tu, cea mai frumoasă dintre stele, să lumineze în calea mea mele,
bere toți bărbații, vinul face spume. Viața asta ponosită nu știe de glume. Pune mâna pe pahar, dă cu banul în lăutar, să înceapă balamucul, hai noroc firai să fii. Să cântăm toți împreună până om reușit. Zice așa. Pipa toți ne vine rândul, doar că nu știm când. Așa că joacă trei cu basca de pământ. Pipar că Petre, pipar că Ioan, nu știi când moartea bate la geam. Dacă când poți duce ca să scrie mai apoi pe cruce, lăsați-vă să dorm buștean. Când afară pușca tună, duduie războiul. În palatul principelui călărim butoiul. De durere pe mândraci, dă-i încolo de rusnaci, că de mâine tot imperiul de bol se va scutura. Pleacă rația și trașea, vine pipar că Petre, pipar că Ioan, ce mai contează bogat sărman? La toți ne vine rândul, doar că nu știm când. Așa că joacă de-i cu basca de pământ! Pipar că Petre, pipar că Ioan, nu știi când moartea bate la geam. Dacă poți duce ca să scrie mai apoi pe cruce, lăsați-vă să dorm buștean. La asalt când dă cu tunul, scapă cine poate. De când ne luptăm ca chiorii, știm ce-i aia moarte. Doar la fete ne gândim, că de nu înnebunim. Ne culcăm pe patul puștii, însă închidem doar un ochi, fiindcă luptă nu-i tot una, dacă scapi sau crăpi. Pipar că Petre, pipar că Ioan, ce mai contează bogat sărman? La toți ne vine rândul, doar că nu știm când. Așa că joacă-te-i cu basca de pământ! Pipar că Petre, pipar că Ioan, nu știi că moartea bate la geam. Dacă poți duce ca să scrie mai apoi pe cruce, lăsați-mă să dorm buștean. L-ați ascultat pe domnul Ernest Fazekas. Aplauze! Spectacolul a fost deschis de către domnul Cătălin Petrescu, cel care va intra lin mai departe, împreună cu cele două domnișoare. A mai cântat Florin Budnaru, Te voi răpi la noapte.
Ați ascultat-o pe Tatiana Caisân împreună cu Liviu Indricău. Fino a me.
voci più non scorderò. Non ebbe triste il mio cammino a Portofino, a Fama e là. Ca să fiu înalt, o aplaudăm pe Ana Cebotari. Chitara romana.
aplauze pentru Liviu Indrigău, solista locului națională de Ploiești.
El este Cătălin Petrescu, să nu uitați. După așa prezentare, ce să vă mai zic? Ia bă-dă-bă-dă-bă-dă-bă-dă-bă-dă-bă-dă-bă-dă. Niciodată eu n-aș mai munci, toată ziua doar aș da-i gledi. Mi-aș face o casă mare să-mi trebuiască vreo două zile s-o străbat. Și camerele toate să aibă pat. Mi-aș face o scară lungă să ducă în sus și o alta la fel să ducă în jos. Și încă una fără niciun rost. O grada mea să fie plină de câște, rațe, puicuțe și curcani. Și în loc de pui să scoată bani, să mă căiască într-una, să cât podăcească, să se pună îndată pe o oată. Să mă facă iute om bogat. If I were a rich man, ia bă-dă-bă-dă-bă-dă-bă-dă-bă-dă-bă-dă-bă-dă. All day long I did a bitty bum. If I were a wealthy man, I wouldn't have to work hard. Yabba-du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 bba. If I were a bitty bitty rich, I'd a little diddle diddle man. Cea-mea nevastă, o cucoană-ar fi cucușe dintr-alea durduli. În bucătărie ar trona din zori, ca un păune din foiată, țanță și umflată, fric de fericit ar fi. Ce-ar mai peșteni pe servitor? Voi fi deodată cel mai important om din oraș, ca înțeleptul Solomon. Voi da sfaturi și eu, chiar și rabinul va spune: dragă tevie, fără tine ar fi tare, tare greu. Ia bă, da, da. Toți te cred deștept când ești bogat. Te-aș fi bogat și timp destul aș avea, ca la sinagogă să mă rog. La zid spre răsărit eu m-aș închina, cu cărturarii cartea sfântă aș răsfoi șapte ceasuri. Și asta ar fi plăcerea mare a mea. Ai vei. Luhai te roți și ia bă-dă-bă-dă-bă-dă-bă-dă-bă-dă-bă-dă-bă-dă. Kesef, kesef, kem le kolehat. Kesef, kem le kolehat. Ai, luhai te roți și ia bă-dă-bă-dă-bă-dă-bă-dă-bă-dă-bă-dă-bă-dă. Doamne, astăzi nu te-aș întreba cu norocul meu ce s-a întâmplat. Cu ce am greșit, hai, cu ce te-am supărat? De ce nu m-ai făcut bogat? Ai vei,
away. Take this cup away from me, for I don't want to taste its poison, feel it burn me. I have changed, I'm not sure. For any other man, but if I die, see the saga through and do the things you ask of me. Let them hate me, hit me, hurt me, nail me to their tree. I want to know, I want to know, my God. I want to know, I want to know, my God. I want to see, I want to see, my God. I want to see, I want to see, my God. Why I should die? Would I be more noticed than I ever was before? Would it be more said and done, never anymore? I have to know, I have to know, my Lord. I have to know, I have to know, my Lord. I have to see, I have to see, my Lord. I have to see, I have to see, my Lord. If I die, what would be my reward? If I die, what would be my reward? Have to know, my Lord. Have to know, my Lord. Why should I? Show me now, but I be not to be killed in vain. Show me just one little of your omnipresent brain. Show me that's a reason for you wanting me to die. Far to give and when and how, but not so hot and why. Alright, I die. Just watch me die. See how I die. See how I I'm 19. Why then I'm scared to finish what I started, what you started. I didn't start it. God will is hard, but you hold every card. My mind now.
quando sono solo sogno all'orizzonte, manca le parole. Sì, lo so che non c'è luce in una stanza quando manca il sole. Sei, non ci sei tu con me su le finestre. Mostra a tutti il mio cuore che ho acceso, chiudi dentro me la luce che ho incontrato per strada. Thank you.
Ascunde
sua porta come in chiesa entrare in Caisân și domnul Liviu Indricău. Avea etat ultimul scenă, aveați de cei mai valori. Și fetele din balet strigă-le tu, că eu știu doar Jerry. Jerry Petre și Eugenia Stoian. Shana na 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 na
печата. Just like my brother. Cheng, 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 and cheng, shua. We're always being here together. Mulțumim mult și acum, pentru că recitalul nostru a luat sfârșit, dați-mi voie să-l invit pe domnul președinte al Consiliului Județean, domnul Adrian Țuțuianu, să ne spună câteva cuvinte. Dânsul va împărți și flori la ieșire tuturor doamnelor și domnișoarelor din această seară, iar eu, bineînțeles, sunt, ca de obicei, cointeresat să-l mai pun o dată să ne promită și în această sală că o să ne mai susțină orchestra cât mai mult cu putință. Când spuneam cânte cu colegul tău, nimic nu-i prea, nu-i gratis, nu? Nu. Stimate doamne, stimați domn, bună seara, vă spun. Vreau să apreciem cu toții și să aplaudăm prestația excelentă din seara aceasta. Filarmonica Muntenia este finanțată de Consiliul Județean Dâmbovița. Am încercat în acești ani să creștem sub, pe zona prestației artistice și cred eu că și în luna decembrie am avut un concert pe platoul din fața prefecturii, absolut superb. Am demonstrat acest lucru și în luna ianuarie, când am sărbătorit Unirea, am făcut o nouă demonstrație. Astăzi, când sărbătorim femeia, nu așa conceptul general, ne-ar spune un psiholog, ci femeia foarte concretă, nu? Mama, fiica, soția, prietena. Deci când sărbătorim femeia astăzi, am avut o prestație de excepție. Mă așteptam să cântați și iubesc femeia. Evident, la prestație. Da? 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 Dar eu știu povestea maestră. Stai, ca să-i spun ceva. Eu știu povestea lui Cristian Vasile cu Zaraza, nu? De acolo s-a născut cântecul, ne-a spus Mircea Cărtărescu într-o carte. De ce iubim femeile și tocmai le-am invitat asta? Eu n-am răspunsul ăsta, da? Bun, câteva anunțuri vreau să vă fac. Eu am obișnuit să comunic cu dumneavoastră, uneori comunicăm mai bine așa. Vreau să vă spun că vom continua să susținem Filarmonica Muntenia. Vom avea în luna aprilie de flori un concert cu totul special. Mi-ar place să-l facem în clădirea Mitropoliei. O să discut cu Arhiepiscopia dacă ar fi nimerit și am putea să facem așa ceva. Eu cred că ar fi un lucru cu totul special. În luna mai o să avem Ziua Europei și 150 de ani, cred, de la instaurarea regimului monarhic în România și trebuie să sărbătorim și cele două evenimente. Și, sigur, în luna iunie, în cinstea copiilor, în aer liber, în Parcul Chindia, vom avea un concert cu totul special. V-am spus câteva lucruri din ceea ce urmează. De asemenea, maestru Jinga, cu colaboratorii săi, pregătesc în înregistrări acum un test special. Înregistrați ce rapsodia română și Lie Ciocârdie, nu? Deci va fi... Deci iată că ieșim și cu produse specifice și cred eu că vom continua cu acest mod de abordare și în partea de după 5 iunie anului acesta. Pe zona de asigurare a spațiilor necesare, vedeți că Târgoviștea, deși se dorește a fi un centru cultural major al României, nu are, din păcate, suficiente spații pentru cultură. Vreau să vă informez pe toți că
Am finalizat toate documentațiile necesare și sper că într-o lună de zile să avem indicatorii tehnico-economici pentru reabilitarea fostului cinematograf Independența ca o sală multifuncțională de spectacole. Ne va costa undeva la 3 milioane de euro. Este implicată primăria Târgoviște, nu este domnul Cristian Stan aici în seara aceasta, dar vă fac eu aceste precizări. Vom finanța prin Compania Națională de Investiții și în 2 ani de zile sper eu să avem o sală multifuncțională de spectacole foarte bună. De asemenea, după un an de negocieri, am reușit să conving sindicatele care gestionează Casa Sindicatelor din Târgoviște, am și aprobat în ședința de Consiliu Județean, să intrăm într-un parteneriat, evaluăm cât face astăzi Casa Sindicatelor, vedem cât trebuie să investim ca să o aducem la standardele zilei de astăzi, de la Consiliul Județean și sper eu ca în 2018 să avem și o casă de cultură extraordinar de modernă și frumoasă și să putem acolo să găzduim Filarmonica Muntenia din Târgoviște. Și un lucru care sigur nu ține de actul cultural, dar direct, ține indirect, pentru că dacă ai bani, faci multe lucruri. O veste extraordinară este aceea că în urmă cu 4 zile am avut o discuție la Arctic la Găiești. Lucrurile sunt de mai multe vreme în discuție. S-au cumpărat 76 de hectare de teren la Ulbi, la ieșirea spre București, din Ulbi. Se va face aici, se va construi o fabrică de mașini de spălat rufe, mașini de spălat vase și cuptoare cu microunde. În 3 ani de zile putem să avem cu grupul Arctic circa 10.000 de locuri de muncă. Va fi o investiție extraordinar de mare și știți foarte bine că tot ce înseamnă activitate culturală necesită susținere financiară și vom putea să alocăm în anii următori mai mulți bani și în această direcție. Iar pentru că am văzut în sală pe domnul profesor Badea, îl provoc și pe maestru Jinga, am un prieten bun care e discret, dar un om, un industriaș adevărat, care mi-a propus să organizăm la Târgoviște câteva concerte de jazz. Și vă rog să ne gândim la proiectul ăsta. Deci nu va fi cu bani de la buget, ci numai cu bani privați de la oameni care vor să dăm mai multă viață municipiului Târgoviște. Cam acestea ar fi anunțurile. O să vă rog să-mi permiteți să dau cât un buchet de flori doamnelor care seara aceasta ne-au încântat, indiferent unde s-a aflat fiecare. Și apoi o să vă rog să îmi permiteți, doamnelor, la ieșire, adică nu plecați, înainte să vă ofer și eu o lalea, am zis în seara aceasta. Da? Mulțumesc mult și sper că nu v-am putut să fie lucrurile mele foarte concrete.